Salutare, oameni buni! Și după cum puteți vedea după tricourile noastre, este timpul pentru... Roblox University! By the way, avem un invitat. Justin Mago, aveți canalul în descriere și ne vedem pe verifica scenă. O să filmăm Roblox RRTS pe scena de la Roblox University, de la teatru de aici. Și o să prezentăm împrejurimile și o să mai discutăm puțin. O să vorbim și cu Justin și cum merge cu canalul lui. Bun, cam atât pentru acest intro. Ne vedem după o scurtă pauză. Bun, salutare tuturor! Suntem pe Roblox University și ce e adevărat, oameni buni. Nu aveți vedeni, este Roblox RRTS. Pe minunata scenă de la teatru din place-ul minunat Roblox University. Era să zic RRTS. Sunt prea încântat. Și avem un invitat special. Care este invitatul? Acest invitat special este unul foarte special pentru că este un invitat special foarte special. Îl rog să vină pe scenă Justin Macron. Bă, hai să te prăjiți, pe grătar! Salut tuturor! Sunt Justin și o să filmez cu Andy, Edi și Cosmin în Roblox RRTS. E adevărat. Și prima dată hai să detaliem place-ul ăsta. O să-l detaliem, nu știi ceva, hai să ne plimbăm. O să facem un tur al universității. Da, dar mai întâi haideți să vorbim cu Justin. Justin, te rog să ne spui cum mai merge cu YouTube-ul? Păi merge destul de bine, am 162 de abonați parcă și aștept să ajung la 200 sau măcar 500 ca să pot să gândesc în primul rând și în al doilea rând să fac și următorul cadou pentru abonații optimi. Ok, by the way, o să aveți canalul lui Justin în descrierea acestui videoclip, bineînțeles, și e ca un aliat al nostru, Justin, un om foarte de treabă, un tip foarte de treabă. Și da, nu mai am cuvinte despre asta. N-ai pentru ce. N-ai pentru ce. Bun, suntem toți fericiți. Credeam că nu o să mai vină Roblox University, dar uite, în sfârșit a venit. În sfârșit. Duminică. Dar noi până sâmbătă. Dar nu, la ei e vreo 8 dimineața pe acum, înțelegi? Da. De fapt, e acum e 9 dimineața. Că filmezi minunata față. Și părul ăla de cocalar. Și acum filmezi pe copii. De ce zici așa? Și acum, pe toată lumea, fac prin planuri. Bă, nu ne mai pupa, mă. Fac prin planuri. Să facem un minunat tur. Ok, hai la tu. Vă rog să-l impoziți pe ei. Aici este teatrul. E și pe acolo pe sus. Fasole mea. Fasole. Fasole mea. Dar tot nașpa când. Dar tu nașpa când de la fasolea aia. Așa ați văzut reclam. Haideți să începem cu începutul. Hai pe aici. Să începem cu începutul, da? Cred că asta e baia. Da, astea-s beie. Stai, ce culoare e? Cred că alba... Nu vrei să știți cât de detaliat e place-ul ăsta. Nu înțeleg, roșii de fete sau albastră de fete, nu știu ce. Cum e baia băieților? Nu știu, bă, dar asta e baia băieților. O iau și bun. Cred că a luat și baia fetelor. Da. Baia băieților are, da, normal. Să vezi. Andy, vreau să filmezi în WC. Aolea, serios, eu filmez în WC, mă. Ia, deci ăsta trebuie să ai... Asta e de fete, că n-are de aia. N-are pișor. Da, Andy, te rog să vin. Ok, hai că-i fac mă din baie. Cred că aici ar trebui să fie niște trofei sau chestii. Da, uite. Materiale, chestii, bronz. Chestii balaman. Cred că partea mea preferată, sala de mese, unde poți să fii scaunofil. Mă duc! Cosmine, o fac un video! Hai mă, ce mai merge? O să cenzurez eu. Da, asta merge. Hai mă, dacă poate reușesc eu. Cosmine, cenzurează și tu un pic. Cenzurează un pic. Ba da, la mine merge. Cenzurează pe el. Da, acolo să faci mâncare, e ca o bucătărie. Acolo e cantina. Da, și acolo automate cu suc. Deci nu puteți să vă imaginați cât de realistic și de detaliat e place ăsta. Asta e place de roleplay, frate, deci trebuie să intrați. Ia, ai ce? Da. Clase. Very interesting.
Nu, aici e gol, iar în următoarea cameră cred că e de Baraua. Da. De bara. Da, de bara. Găsiți de bara. Ai găsit. Deci uitați-vă Am găsit de bara cutii. Andy, vino să filmezi de Aici, bara. așa. Vreau să filmezi de bara. Andy, aici n-ai filmat. A filmat, a Va filmat. fi luat, a trecut pe acolo. Ah, ok, hai. Haideți și pe aici. Un hol, cam gol. Trebuia să pună niște vestiare aici. Sau un scaun, niște scaune, plante, ceva. Au ceva tablouri pe pereți. Mhm. Tablouri mergea. Uite în care. Aici, da, normal, teatrul. Ce este aici, tot așa blank, nu e nimic acolo. Ba, e ceva. E o linie. Nu, e... Aici sunt. Haideți să vedem și ce e la etaj. Mamă, nu știam de scara asta. Ia uitați. Stai puțin, Justin, așteaptă-ne puțin. N-am prezentat tot, da, aici e Aici e loja. lojă, E, unde stau oamenii mai importanți. da, ca gen admini, gen stick master look. Bun, suntem la etajul 2. Și suntem la etajul 2. Face ușa! Bă, ce... Ah, preferata am spart-o. parte a mea, a acestei școli. Vino cu vino cu Bine, eu vă aștept la piscină. Piscina. Da, o să prezentăm piscina după aia, mai întâi să prezentăm și etajul. Am, uite piscina aici, frate. Avem și niște Și o chestii. bucătărie. 3, 2, 1, surpriză! Hai să ne bălăcim. Uh-oh. Uh-oh. Poate duce E să... apa. Băi, eu sunt la fund, bă. Și eu mă duc la fund. Hai să ne jucăm cu mingea. Mă mir că am cameră de aia de Hai, apă. hai să ne jucăm cu mingea. Stai că vreau să cobor sub apă, să filmez Ia sub mea, apă. ia mea, e numai mea. Și Hai. Am în următoarea cameră. Ok, hai să mergem. Ok, zici că am camera lui. Avem multe camere de prezentat și asta e... Nu avem timp de pierdut. Noi am dat deja primele teste. Dacă ați intrat pe Roblox University știți despre ce e Vino vorba. după mine, acolo mi se pare că e sala de basket, asta n-am filmat. Sau e altceva. Hai în față. Deci în Hai, față. Aici e mai Sala de mic basket. decât... Aici e sala de basket în schimb. Mamă, Deci ce sunt mărie. două terenuri de basket. Asta e sală. E teren și Și mai e un teren afară. Cred că e din beton. Nu, de fapt Nu tot pot să asta e. cred. Prea detaliat. Uitați-vă ce pot face adminii. acolo e ieșire. Care e Da, aceeași mă, chestie dar de e nectar. foarte tare, E e. ceva acolo. Da, și aici este terenul de fotbal american. Vreau să văd american, vreau să văd. Andy, dai așa mai mare. Și în stânga, dacă are Andy graficile date pe 10, e un teren de basket din beton și un skatepark. Da. Uitați-vă cât de detaliat e. Îl prezentăm, da, mai prezentăm ceva până în universitate sau ce? Nu, știi ceva? Hai să-i lăsăm și pe oamenii care joacă Roblox să vadă. Da, restul, Aia am prezentat doar În restul numai clase și atât. numai clase și uși blocate. Calculat. Ești blocate, da. Andy a Care vrut nu să poți- spargă ușa. Andy a vrut să spargă ușa și Ce geamurile. acolo? Unde? Ce în direcția aia? Diverse magazine. Diverse magazine. V-am spus că ăsta nu e un simplu Andy, joc de universitate. Aici, Andy, aici. În spatele nostru o să avem cea mai mare chestie. Un topogan care ne duce fix pe plajă, Nu, în apă. eu cu Andy, Ăsta e... bă, eu cu Andy am mers pe topoganul ăla. Da, Și ne-am ne unecat. urmăreau ciudată. Mai ții minte, Cosmine? Ne urmărea fraiera aia. Nu mai mi-am amintit că pe mine mă urmă. Da, stalker. Să Am putem văzut zice. o fată drăguță pe aici, pe server. Dacă ești atractiv, ce vrei? Da, ești atractiv. Ce Bă, e? și eu am mers pe Mad Murderer și vin 10, bă, frate, bă. Colala! Așa o chemă pe mine. Parc de skateboarding. Să party, să mergem să facem roleplay și chestii de astea. Skate park. Skatepark, dar n-avem... Mamă, ce aș vrea să mă dau pe Și încă asta. ceva, dacă intrați în skateboard o să vă bubui. O să vă gliciuiți. Așa. Deci uitați-vă, Andy, ai graficile date pe 10 sau ai la când filmezi? Cred că aș vrea la dacă aș filma. Cu cât filmezi acum? Cu unul să fiu sigur că n-am niciun pic de lag. Aha. Să fiu sigur că am full FPS. Da, deci dacă e aici, deci e super detaliat. Mamă, ăla zic că e hangar. E un joc de roleplay ăsta, asta nu e... Și ne întrebăm ceva, va fi un secret pe aici, pentru că sunt două lumini albastre, dacă puteți... Ăsta e hangar, ăsta îi zici că e hangar de avion, poate un avion. Andy aici Andy aici să pui la montaj melodia aia. Cosmine, lumina cum se reflectă în chestiile astea. Catwell.
Cosmine, te rog, Andy, te să pui și rog. o melodie pe fundal, mai așa, mai de universitate. Da, poate. Da. Sau pe aici. Sigur trebuie să fie o Da, intrare aici. melodia aia. Aici Uitați-vă cât de realistic poate să fie, doar că clădirile acestea sunt goale momentan. În fine, hai să nu mai ne ducem pe la clădiri că sunt goale. Uite aici, mi se pare că nu sunt goale, sunt niște apartamente pe care poți să le... Deci, serios, acum, dacă s-ar mai introduce... Hai să ne ducem să luăm Aici apartamente. e pistă de curse. Da. Ai o pistă de curse? Aici e apartament, frate, aici e apartament. Deci ăsta, place-ul ăsta, dacă ar avea mașini, pur și simplu mașini, și dacă ar fi toate clădirile astea pline, ar fi place, cel mai tare place de roleplay. Sincer. Wow. Un propriu și la final. Hai să mergem să găsim scări sau ce. Și cred că așa o să fie considerat. Da, deci să Cred că spune apa așa pe sus pe acolo. Prin părțile astea, cred că poți să intri doar pe acolo unde sunt geamurile acelea. Spune, Andy, vino după mine. Nu se poate. Nu, ba da, nu se poate. Ba da, Nu se poate intra pe uși. cum să nu, uite scări aici. Nu, ce scări. Bă, hai să urcăm până sus la tot. Deci nivelul detaliilor de la astea, și mă repet, cred că 1000 oară, e... N-am mai văzut în viața mea așa ceva. În toți aia 4 ani în care joc eu Roblox, n-am văzut în viața mea un play atât de detaliat. Tu, Cosmin? Bă, nu mă răsturna, că pică camera pe jos și se face. Uite că aici poți să intri aici. Snap! Smechem, Wow. smechem. Adică Aici e un să apartament. să-mi sparg. Ne-am Aaaa! aici? Oh, da, Andy, Oh, asta e camera mea, fraților, asta e camera mea. Ieși, Mamă! du-te! Și calculator de chitură! Asta e camera mea, că am intrat primul. O antichitate de calculator. Locuim toți aici. Ia mă, ce camera are la Andy? A, e la fel ca a ta. Asta e a mea. Da, și cel mai vechi calculator. Da, a mea e mai luminoasă. Că suntem 4, nu știu, stau eu cu Justin aici și Cosmin cu Andy acolo. A, deci... Ești șmecher. Eu dorm pe jos. Îmi place să Nu, dorm. mă, frate, nu-mi permis să dormi pe jos. Ba da? Da, nu, mă, o să Bă, dorm ești eu. invitat, nu, ești invitat special, stai acolo. Edi, vino tu la mine, tu dormi în bucătăria aici pe canapea. Păi de ce? Perfect! Da. Și gata, am televizoare, am Xbox One. Da, nu. Unde Bă, mă? ați văzut vreodată mai Xbox One la țigani în casă cu televizor de la 1990? Că nu cam rasiști. Nu că am fi rasiști, dar Ia! serios. Edi, mai încet să fii scaun, o fi că 3 scaune aici. Hai mă, că am glumit. Aici ce e? Da, nu mai pas. Deci ăla e apartamentul nostru, da? Da. De ce etaj ar fi? Etaj ar fi pe atunci. Bă, e ceva jos, cred că e subsol. Hai la subsol! Poate să Hai fac că vă așteptăm două. aici. A, nu este subsol. De ultimul etaj, parterul. Ultimul etaj egal parter. Uite, acum dacă ți așa departe să vede tu cu gal. Uită-l, mă, uită-l, mă! Voi escalada munți. Veni să urcăm acolo? Haideți. Da, hai să dăm revenim după ce am ajuns acolo. Am crezut că avem plajă, da, și revenim după ce ajungem acolo, pentru că o să fie un drum extrem de lung. Aoleu, fraților, am urcat tot muntele ăsta. Încă n-am... Aoleu, Aproape am încă leșinat. n-am ajuns. Suntem almost there și ne-am jucat un pic de Big Time Rush și de Pinguinii din Madagascar. Facem reclame și hai să nu mai facem. Mașinuța vrem. Și am ajuns! O, sunt 4 topogane! Tehnologie avansată! 1, 2, 3, 4. Da, suntem 4. Bă, suntem fix 4! Știu. Pentru fiecare. Cum mergi, mă, cu... Eu sunt la albastru. Nu, sunt la Cosmine, te filmezi când mergi cu spatele. Sunt roșu, sunt roșu. Bă, nu-i bine, parcă nu-i bine să mergi cu spatele prea mult. Mergem la 3. 1, 2, 3 și mergem. Da. Sărim la 3. Facem așa. 1, 2, 3 și... E? A trebuit să mă lași pe mine, că eu știu să dau foarte bine. Oh my god, scări. Cui îi trebuie scările? Bă, treci pe rampă. Pum, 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 pum. Parcur. Pum, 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 pum. Parcur iară, parcur Eu iau iară. pe la galben. Iau pe la roșu. Eu iau pe la albastru. Verde. 3,
Degeaba, mergeți. Tremură! Oh, Andy, Oh, mai no. avem un pic. m-am dus și mai departe. Mai aveam puțin și ce? Hai să ieșim repede de aici. Uitați, o insuliță. Nu, la insulă. Hai la insulă, că nu ne lecăm. Insula aia n-ajunge până la suprafață. Ba da, Da. În cel mai rău caz murim și se termină episodul. chiar. Mașinuța vrum vrum. Mașinuța, vrum, vrum. A, Mustafa, nu mai fi chilean și libidinos. Gustavă, nu mai fi găsit. serios. Dacă este ăla după Place, Divali 31, Giovanni 31. dacă Giovanni Dos Santos, dacă iese, mai suntem decât noi pe Place. Și facem roleplay? Da. Uite mă că ajunge insula, nu mă gândeam că ajunge. Hai Mă, să- și mare, bă. Bă, Suntem țigani! bă, hai să ne ridicăm insula. Cum să se cheme? Trec aici. Cum să se cheme insula? Să se cheme insula RRTS. Da. Da, mă. Da, insula RTS. N-avem steag. Bă. Asta e casa mea, voi să dormiți afară, frate. Bă, eu o iau pe aia. Eu o iau pas. Hai că eu dorm Ok, aici. tu dormi pe jos cu mine, da, tu dormi pe podea, pe iad. Unde gândaci, furnice, chestii, furnice, deci furnice, nu de furnice. Mă pârlește la fund. A, uite, stai în case. Giuseppe, Cârnații Este la... arzi de la ei. Și după aia, bă, Când noi sunt calzi. luați cât sunt fierbinți. Cât mai sunt fierbiți. Cam asta a fost episodul. Cam cât am fi filmat, habar Dați n-am. like, subscribe, share și aveți canalul lui Și mai Just ales și să dați și la ea, frate. La el. La el, da. Aveți canalul lui Justin în descriere. La el. Da, o să-l aveți în descriere. Cam atât pentru acest episod și sperăm că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare cu un nou episod de Roblox RRTS și apoi va veni un nou episod de gaming. Poate atunci împreună cu Justin Macro. Din nou. Da? Oprim. Cam atât. Și event fericit Roblox University. Și a Bye, de bye. păcat, bitch. Bye, bye. Nu vreau. Cum zici tu, îi zici tu lui talent să tac.